Coco, spune așa, Popescu este zu. Popescu este zu. Zi-mă, Popescu este zu. Nu vrea. Nu s-a enervat. Nu, da, poate data viitoare. Mulțumim mult. Oricum, nu vă panicați. În cazul în care papagalul e mai căpos decât noi și nu zice Popescu este zu, toți cei care v-ați chinuit să îl convingeți în fiecare dimineață pe ăsta micu să zică Popescu este zu, veți intra într-o cursă pentru 1000 de euro, în sensul că vă atragem la sort și unul dintre voi câștigă bani. Deci banii îi dăm până la urmă, chiar dacă papagalul ne face în ciudă. 1000 de euro sunt asigurați. 021 409 1900. Bună dimineața, cine e acolo? Bună dimineața, Adrian. Adrian. Ia zi, Adrian. Ești pregătit? Ai vreo tehnică specială pe care vrei să o folosești sau? Nu cred, nu. Eu am încercat cu poezie. Ai văzut, l-a dorut. Adrian, ai 10 secunde din clipa asta. Start! Popescu este zu, Popescu este zu, Polioană zu, Popescu este zu, Popescu este zu. Popescu este zu? Nimic. E băgat cu totul în căștile alea, pot să zic. Oricum, Denis filmează și o să puteți vedea și pe site pe radiozu.ro ce face papagalul când voi încercați să îl convingeți, să-i spuneți că Popescu este zu. A doua încercare nereușită. 021 409 1900. Bună dimineața, cine e acolo? Sorin. Sorin, de unde? În Cluj. Eu vă vând un pont. A avut o tentativă de spus Popescu într-una din zilele trecute, dar este mult mai sensibil la voci feminine. Asta e impresia pe care mi-a dat-o el. Dar poate, cine știe, vei reuși tu să îl faci pe ăsta micu să zică Popescu este zu, sau poate îți obțiezi vocea, vorbești mai pițigăiat. Ia! Popescu este zu? Popescu este zu? Hai, 10 secunde din clipa asta. Start! Popescu este zu, Popescu este zu, Popescu este zu, Popescu este zu. Zi-mă, Popescu este zu. Zi-mă, nimic.